prieteni! După cum v-am obișnuit, câte un video, astăzi vom face împreună murăturile de toamnă. Și anume, cum deja roșiile s-au terminat, murături nu prea sunt. Haideți să vă arăt ce pot pregăti eu pentru iarnă. O să-mi spuneți că sunt un pic zăpăcită, dar asta este. Haideți la treabă. Și trecem la treabă. Am luat borcanul. Ia uitați ce am eu aici. Mere. Mere. Toate sunt mere. Pentru că altceva nu am. Am foarte puține. Așa, mere și prune. Bine. O să pun un pic de morcov și câțiva gogoșari. Așa că și țelina. Așa că să trecem la treabă. Începem și punem o frunzeliță la așa și îi dăm drumul cu merele. Le pun întregi. Eu le-am spălat, le-am curățat, doar că, uite, mi-am mai scăpat câte unul cu codița, dar nu are nimic, că nu se curăță codița. Așa, că am și din astea un pic mai altă culoare, doar că așa, se vede, nu? Haideți să punem acum și pune. Să punem și câțiva morcovi. Așa, să punem și câțiva gogoșari. Așa, și o să facem așa ca să amestece un pic. Pentru gust am și 3 murături, doar pentru gust. Să le dea cât de cât o altă. Așa, îmi prune la greu. Așa, am pus țelină din nou deasupra și pun câțiva căței de usturoi. Le-am umplut, ia uitați-le, puneți usturoiul. Așa, și pun ăsta deasupra. Și acum trecem la saramură. Iar acum o să pun un pic de sfeclă roșie la fiecare. O să pun câte un pic ca să le dea culoare. Așa, și acum trecem cu apa. Eu am pus 5 kg de apă ca să știu ce cantitate pun. Deci la 5 kg pun 2 linguri din astea mari. Ia uitați aici. Una. Două. Fiecare pune după gust. Și acum, pe lângă asta, voi pune și miere de albine. Una. La fel 2.
Și acum am amestecat bine mierea cu sarea și începem și punem în borcan. O să aibă un gust și o aromă. Mama. Nu spun cum. Acum punem apa până în vârf. Uite așa. Așa. Și acum încercăm să le închidem. Așa. Doilea. Așa că dacă v-a plăcut ingineria, eu vă spun spor la treabă, dați un like, share la prieteni mai departe, lăsați-mi un comentariu și ne vedem la următorul. Ciao!